Haideți să... O să vă rog să nu mai îmi dați indicații, că sunt un pic stresat, că e prima zi de muncă la mine. Ok. Fiul dumneavoastră aveți 14 ani? Are 17, lasă. Puneți bă centura. O să vă rog. Dă-i înainte aici, nu faceți stânga după ăsta. Mergi mă înainte. Aplicația așa mi-arată și de asta. Futu-vă aplicațiile în gură. Când era taximetria înainte, nu mai era cu aplicații stânga-dreapta. Mergeai pe unde ziceam eu, tai și te iei după ăla acum. Da, ar fi drum mai scurt, mai ales că e un pic aglomerat în București și de asta. Plus la consum ne-ar ajuta foarte mult. Eu având o mașină electrică, mă ajută mult să fie mai economic. Știți că e mai greu cu încărcarea acum. Da, hai lasă asta, fă stânga aici. Așa. Da. Și unde mergeți? Păi n-ai adresa acolo, ce mă întrebi acum unde mergem? Nu, pusesem adresa de acasă, am greșit, scuzați. Doamne ferească, mă spun. Nu-mi dau seama întotdeauna și mai greșesc. Dă-și mie drumul la geam în spate, în pula mea. Ce geam? Deblochează geamurile în spate, fumezi. Gata. Bata prins, dar nu, să știți că nu este voie să fumați în mașină. Aia nu. De ce? Sincer, din cauza faptului că eu sunt foarte sensibil la plămâni și nu ar fi ok. Păi deschide geamul să nu mori atunci, că de geamul p-a prins. Dă-mi drumul la geamul ăsta. Nu mi se pare ok. Ia și fă dreapta aici și lasă-mă cu aplicațiile tale cu astea. Fă dreapta aici. Dă-i înainte aici. Să mai fac. Dă-i înainte aici. Poftim? Mergi înainte. Nu Mergi pula mea înainte. Iar vreau să pe aplicațiile. Oprește mașina să te bat. Oprește-mă mașina. Mă bateți? Oprește mașina, ți-am spus. Mă bateți? Dă-te, oprește mașina că te bat să mă reu. Oprește mașina. Mă bateți pe mine. Pe tine, dă-te. Oprește mașina că sar din ea. Tu gura mătii de șofer. Nu, din nou. Ieși afară. Mergem pe Valea Cascadelor, da? Da. O să plouă. Da. Vă grăbiți? Puțin, așa. Ce faceți de seară? Am treabă de seară. Da. Toată lumea e cu treaba, aleargă lumea în disperare. Da, așa e. Ce să facem? O să ajungem repede acum, nu e problemă. Da. Așa. Vă las aici pe dreapta. Ok. 21 de lei, vă rog. 21 de lei. Mulțumesc frumos. Mai dă și mie ce, să iau un Kinder la băiat, mai Cât e un Kindle la băiat? Un Kinder, 4 lei, 7 lei, 15 lei un Kinder, 15 lei. 15 lei. Ok. 15 lei. Să rămână. Mulțumesc frumos. O zi bună. Vă dau 5 steluțe, să-mi dați și mie 5 steluțe la... Ok. Să rămână. O zi bună, la revedere. Zi bună, să rămână. 5 steluțe, da? Da. La revedere. Să rămână. Salut, boss. Salut. Ia zi, unde te duc? Nu vezi pe acolo, pe aplicație. Aplicațiile voastre. Muzica ascult și tu, ia auzi aici. Ce? Asculți manele? Nu. Bă, în ce secol trăiești, mă? Asculți manele, auzi tu. Dar ce asculți? Eu din familie de rock. Familie de rock. Și manelele ce amănuți? Muzică? N-au mesaj? Voi brocul ăla ce are mesaj? Da, Te are. Ce mesaj are? a fost te rog să nu fumezi. Te rog. Să nu fumezi. La mine mașina mea să nu fumezi?
Păi am probleme, că nu știu. Lasă-mă că o țin afară. N-am ce fumul la tine. Ia uzi. Nu-ți place, a? De ce? Că nu permanent. Bă, Sunt noroc. mai spune. Ți-e cald? Deschizi geamul ăla? Ok? Sigur? Hai că ți-l deschid. Stai să-ți vină aer, că te deranjează fumul. Da? O să-l închid. Ia așa. Ia să-mi zici unde te las. Unde aici? Da, aici. Stai că te las pe partea asta, că nu pot acolo. Aici, Nu, aici, stai așa. Gata. Ia vezi, boss. 18 leușteni. te rog. E ok? Se putea și mai bine. Acolo 2-3 lei și să dați și voi de o ciungă de o cafea. Hai, gata, hai. Poate îți dau și o stea. Ce să-mi dai, mă, o stea? Da. Poate mă dai eu jos și-ți dau 5. Hai, dă-i drum. Da, frate, normal că merge bine. Stai seama, tot timpul sunt amabil cu clienții și tot timpul rezolv, adică tot timpul mi-e ok. Bună ziua, nu vă supărați, Stai, aveți răspund. idee unde Da, este? da, sigur, sigur, da. Vă rog. Da, Ce? Nu, vroiam să vă Nu, întreb. stați liniștită, nu-i problemă, rezolvăm. Haide, vă rog, Uh, plecați. ok. Vă rog, sigur. Hai, frate, că plec într-o cursă. Te pup. Ceau. Vorbim. Eu voiam să vă Ce? întreb Apă? dacă... Sigur că da. Oricând, neapărat. Mai ales vara, acum e căldură Nu, afară, vă știți, trebuie. eu voiam să vă întreb dacă... Ce? Vă este foame, sigur. O pungă de chipsuri, vă zic, sigur, nu o să strice niciodată. Nu. Nu? Eu... Țineți la calorii. Haideți că le rezolvăm. Uitați, am niște pateuri de aici, le-a făcut bunica. Abia le-a scos în calde. Vedeți cum miros. Nebunie. Abia le-a scos, dar știți cum le face? În momentul în care se dospesc ele, după scoate aerul din ele și de asta sunt așa de bune. Trebuie să gustați neapărat măcar unul. Vă zic sincer, luați neapărat Știți, unul cu o să fie eu- extraordinar. Eu voiam să vă Stați să vă întreb... închid geamul că o să vă fie fric și e păcat, vă trage curentul. Știți cum e la noi la români, mereu ne trage curentul numai în țara asta. Da. Da, doar că știți, eu voiam să... Cafea, sigur, vă rog, luați cafea. Pentru energie, vă trebuie neapărat. Mulțumesc. Știți, doar că eu voiam să... Apă minerală pentru minerale. Vă trebuie. Am băut eu un pic din ea, dar nu vă faceți griji că sunt proaspăt testat. Nu e. Știți, doar că eu voiam să vă întreb Știu. dacă... Sigur. Dacă- Zahăr. Da, am și zahăr. O beți mai dulce dumneavoastră, știu. Și eu la fel că nu, știți. Da, Părem dulci, dar nu Da, numai că eu voiam să vă întreb dacă știți... biscuiți. Asta voiați biscuiți la cafea. Poftim, vă rog. Vă trebuie ceva dulce, știți cum e, întotdeauna merge la o cafea. Mulțumesc, trebuie. doar că eu voiam să vă întreb dacă știți cumva unde este Arcul de Triunf. Ce arc de triumf. Haideți Pentru să lăsăm. asta am- Gata. Eu doar... Sunt sătul de clienți care nu știu ce vor. Nu, gata. Eu plec.